Bă! Dacă mă plimb eu, dă-mi coa. Hai că-l plimbăm pe Fane. Hai că-l plimbăm. Ține-ți de el. Ține-te, ține. Hai, bagă de aici. Hai, Fane, bagă. Dă, băi! Bă, 3-3-5, bă! Haide, bă! Hai, bă, stai! Ia mâna din buzunar, adică. Hai, Giovanni! Hai, nu mă! Hai, dă-i! Dă-te, mă, mai încolo! Stai așa, bă! Dă-te, bă, mai încolo! Johnny! Mai dă-te pe plec!